este destul de clar că țările care știu să investească în educație și au oameni pregătiți sunt țări care reușesc. Țările care nu, mai devreme sau mai târziu, eșuează. Și știm cu toți statistică. 30% din copiii de la țară abandonează școala. 40% sunt analfabeti funcțional. Chestiuni legate de nepotrivirea curiculei cu meseriile de azi și de mâine. S-au încercat de toate și lucrurile merg foarte, foarte prost. Și întrebarea este cum facem să repunem școala și învățătura și meseria la baza societății și la baza a ceea ce oferim copiilor noștri. Și este un lucru care cred că va face diferența. Până la urmă, cel mai prețios capital al unei țări sunt oamenii. Investești în oameni, ai rezultat. Nu investești în oameni, lucrurile merg prost. Rolul de ascensor social pe care școala îl juca înainte în România a fost luat de emigrare. Deci în loc ascensorul social să ridice copiii țării ăsteia, să le dai o școală, să aibă un job, să poată să facă o treabă cu munca lor, ei nu mai unde să mai ducă și atunci trebuie să plece din țară. Și cred că este una din principalele probleme ale României. Și atunci când am spus că trebuie să decretăm educația ca urgență națională, chiar cred că este momentul să facem ceva pe bun. Întrebarea este, ok, acces la educație. E prima precondiție, da? Da. Dacă nu ai acces la educație, înseamnă că vorbim de pomană. Dar a doua întrebare este ce fel de educație? Pentru ce fel de slujbe, pentru ce fel de joburi, pentru ce fel de economie, pentru ce fel de viitor. Clipa de față trebuie să iei cât un pic din fiecare, pentru că gândirea pe care matematica ți-o dă este importantă, dar și creativitatea pe care ți-o dă lecția de dans, lecția de pictură, lecția de muzică sau sportul, din alt punct de vedere, ți le dau. Iar a treia chestiune pe care nu discutăm deloc este cum motivăm profesorii și dascălii noștri. Eu nu n-aș fi nefericit să plătim mult mai bine profesorii din țara asta. Dacă ne apucăm serios de educație, mai devreme sau mai târziu efectele investiției se vor vedea. Economia va crește, vor fi mai multe joburi, se întoarce și diaspora acasă și mai trebuie să facem ceva. Asta e o chestiune de etică în societate, de criterii de valoare în societate. Și cred că pentru foarte mulți dintre tinerii noștri, școala nu mai este văzută ca furnizorul succesului în viață. Și toată lumea vrea să aibă repede nu știu ce bolid de mașină, toată lumea vede modele false. Și cred că aici avem iarăși o problemă pentru a pune puțin lucrurile într-o rânduială mai corectă. Sună urât asta cu ascensorul social, dar de fapt este de a da o șansă fiecăruia să reușească în viață pe măsura ceea ce poate, dar să-l pedepsești de la început doar pentru că e născut într-un loc, într-o familie sau într-o etnie și de la început, aproape programatic, să-l excluzi din selecția pentru succes, asta mi se pare că este inacceptabil, este intolerabil. E cea mai mare crimă pe care poți să o faci. Și rest fiecare după puterile lui sau ale ei. Nu înseamnă că toată lumea reușește la fel. E competiție.